Bună ziua, dragii mei! Mă numesc Robert Hălmăgean și am 17 ani. Acesta este primul meu vlog și doresc să vă prezint hobby-ul meu, adică cunicultura, iepurașii. Cresc iepuri de anul acesta de rasă, mai exact uriaș german, pe gri și pe negru. Și vă voi prezenta exemplarele mele. Să mă iertați pentru emoții, n-am mai făcut asta niciodată, este primul meu vlog și vreau să împărtășesc cu dumneavoastră acest hobby, animalele mele și crescătoria pe care o dețin. Vă invit cu mine să vă prezint adăposturile și după aia o să scoatem iepurașii pe masă. În trecut am mai crescut iepuri, dar nu de rasă. Anul acesta am zis că mă apuc foarte serios și de aceea vreau să filmez un vlog, deoarece, sincer, îmi place să exprim tuturor ceea ce fac, ceea ce îndrăgesc și animalele, cum știți și dumneavoastră, n-au nicio vină. Animalele sunt creația noastră, noi le creștem și sper să vă placă acest vlog. Dragii mei, acesta este un exemplar foarte frumos la mine în crescătorie, doar ce a ajuns nu de foarte mult timp, o săptămână și ceva. Este o femelă foarte îndrăgită, o femelă foarte frumoasă de la domnul Bobby Măliță de la Oradea. Țin să-i mulțumesc și pe această cale. Este un exemplar de talie, un exemplar bun pe ureche, puteți observa și dumneavoastră. Un exemplar la 4 luni, un corp foarte cilindric, foarte bun, gros, picior gros, poziție foarte bună. Da, și dumneavoastră o femeluță reușită. Cu ea o să debutez și anul acesta la matcă. O să avem încă o femeluță, o să mai scoatem. Sper să am foarte mari așteptări. Este o femeluță care promite foarte mult, părerea mea, cu o genetică foarte bună și zic că o să avem puiuți foarte buni la sfârșitul anului. Cea de-a doua femelă de la mine din crescătorie, o femelă foarte frumoasă, prima femelă adusă, o femelă la 3 luni și un pic, o femelă de la domnul Marian Peri de la Lugoj, tot așa și ea foarte bună pe ureche, poziție, picior gros, puteți observa, o genetică și ea foarte bună, caut să duc exemplare foarte bune pe genetică, pe urechi, pe corp, să fie un exemplar frumos, să am așteptări, ca și fiecare crescător, vă dați seama, dacă facem o investiție să fie o investiție bună și să avem rezultate, nu? O femeluță blândă, frumoasă, acum este în perioada năpârlirii, nu ne putem da seama încă, așteptăm să mai crească, să mai se dezvolte, dar până acum s-a dezvoltat foarte bine la mine. Sper că de acum încolo să fie o reușită și un exemplar cu rezultate frumoase. Puteți observa și dumneavoastră. Foarte frumoasă. Acesta este un mascul, singurul mascul de la mine din crescătorie. Un mascul foarte frumos, l-am și botezat Freddy. Este un mascul foarte gros la vârsta lui, îmi place foarte mult corpul lui. Are undeva la 3 luni jumate, aproape 4. Este un mascul excelent din punctul meu de vedere, uitați dumneavoastră. Ureche bună, căpușor. Un mascul care provine de la domnul Virgil Manole, țin să-i mulțumesc foarte mult, este un mascul foarte reușit, un mascul îndrăgit. Domnul are foarte frumoase exemplare și de aceea am optat pentru el. Uitați și dumneavoastră ce frumos este. Pentru femelele pe care le dețin, zic că o să fie super perechi. Mai aștept încă un mascul
tot pe gri o să aduc, tot așa de la crescători buni și renumiți, cum au fost și cei prezentați până acum, spus. Și matca sună bine, zic eu, anul acesta. Cu o genetică foarte bună și el, chiar excelentă. Este un mascul care promite mult și spun că nu o să mă dezamăgească. Dragii mei, un exemplar foarte frumos pe negru, o femelă la 6 luni. Este o femelă foarte frumoasă, stă bine, foarte bine pe kilograme și ea este în perioada năpârlirii. Nu este în cea mai bună formă, dar pe ureche este foarte, foarte bună, undeva la 22 de centimetri. O femelă care promite foarte multe, este puțin speriată, dar este o femelă și ea foarte frumoasă, tot de la domnul Virgil Manole. Țin să-i mulțumesc și pentru această femelă, este un exemplar foarte reușit, foarte frumos și mă bucur foarte mult că este la mine în adăpost. Uitați și dumneavoastră ce poziție, picior gros, acum cu blana, perioada năpâlirii. Stă bine și pe kilograme, undeva la 6 kg jumate. Este o femelă foarte frumoasă care promite multe și așteptăm tot așa pe sfârșitul anului puiuți din ea și cât mai multe reușite. Este o femelă foarte groasă, cu o musculatură bună, ca și celelalte exemplare prezentate până acum, ați putut observa. Eu zic că pe uraș stau foarte bine anul acesta cu matca. Am achiziționat exemplare bune, exemplare frumoase, exemplare reușite și de ce nu să avem rezultate după măsură, nu? Dragii mei, și cadoul de la cel mai bun prieten al meu, Alex Tețcu, este un exemplar foarte frumos, o femelă la 6 luni jumate, o femelă de pestris german, Janet, o femelă foarte frumoasă, a fost prima la mine în crescătorie, o admir excelent de mult cum s-a dezvoltat, o blană, uitați și dumneavoastră, excelentă, densitate, poziție foarte bună și ea este o femelă foarte reușită. Așteptăm anul acesta puiuți din ea. O femelă foarte cilindrică, foarte groasă, musculatură foarte bună. Uitați dumneavoastră. O femelă reușită, zic eu, și pe am foarte mari așteptări. O femelă foarte cu minte. De când am dus-o a fost și cocoloșită, să zic așa. Este o femelă foarte frumoasă. Dragii mei, aici avem un amestec pentru iepuraș, un amestec format din mai multe elemente, cereale, granule pentru iepuraș de la Versele, de la Mifuma. Sunt cele mai bune și de ce să nu le dau la iepurașii mei. Niște orz, ovăz, puțin grâu, puțină floare și cum vedeți pe aici pe acolo niște boabe de porumb, pentru că nu este bine să îi prea încărcăm cu floare, cu porumb, deoarece vin căldurile, conține foarte multă proteină și iepurașii nu trebuie să fie foarte îngrășați, foarte umflați, cum se spune, trebuie ținuți mai ușor, nu trebuie exagerată mâncarea. Eu zic că o cupă de asta este suficient și nu are rost. Aici avem și un morcovel. Eu țin foarte mult la vitamine, la iepuraș. Le dau o dată, chiar și de 2 ori pe săptămână, morcov, mere și uneori le-am dat și banană. Să vă spun sincer, este o sursă foarte bună de vitamine, minerale și
iepurașilor le place foarte mult. Despre acest amestec sunt foarte mulțumit. Îl folosesc de când am început cu iepurașii. Este propria mea rețetă, să zic așa, compoziția mea, adică pun fiecare cum știu eu. Și am mai auzit și pe la alți crescători. Este un amestec foarte bun, cu un randament foarte bun. Iepurașilor le place și mă bucură chestia aceasta. În final vreau să vă spun că vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și sper să nu vă fi dezamăgit, sper să nu vă fi... Da. Îmi cer scuze pentru emoțiile mele, este prima dată când fac acest lucru, este primul meu vlog despre și pentru iepurași. Mă mulțumesc foarte mult și nu uitați acolo să dați un like, de ce nu o abonare și să sperăm că o să continuăm cu vlogurile. Deoarece iepurașii sunt foarte frumoși, hobby-ul acesta este foarte îndrăgit de foarte multă lume și de ce să nu le expunem lumii. Cu voi a fost Robert Hălmăgean și vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit. O zi bună!